Salutare, noi bine v-am găsit la un episod de Minecraft. În acest episod vom începe mina. Eu am început deja, până să încep filmarea, am început deja puțin off camera, dar n-am făcut mare chestie. După cum vedeți, am găsit 18 bucăți de aer, deci nu pot să cred. Și încă n-am găsit coal. Deci aici am minat eu. N-am minat foarte mult pentru a face mai mult în episod. Am minat câteva nivele în jos și dacă auzi ceva pe fundal, e câinele meu care latră din nou. Bă, nu-i spate. Și începem minarea. Uite, aici am găsit iron și am pus charcoal la mine. Am pus cobblestone deoarece n-aveam alt material pentru a pune. Și începem să spargem în continuare. Oh my god. Cu pixul ăsta am luat eu iron-ul. Cu pixul ăsta de piatră. Am impresia că merge și cu ăsta de lemn. Nu merge. Dar în orice caz, dacă nu merge, se sparge foarte greu și decât să încerc mai bine nu. Și am găsit 18 bucăți, dar văd că n-am găsit coal. Poate pe bune. Și eu cum progesc asta? Că nu pot să folosesc din nou charcoal. Ca să facem o economie de torțe, vom lua pasă de aici să spargem. Și noi să avem lumină. Și continuăm să spargem până ajungem la nivelul 12 sau 11, unde sunt diamantele. Până acolo avem de să spart. Bine, acum se duce și asta de lemn și o să se pun cu alea două. Perfect, cărbune! Mamă, și credeam că nu mai găsesc tot costa de piatră. Nu poate mai ieși mai în față. Perfect. Gravel. Și nu cred că mai am lopeți. Bă, mult coal. Nu pot să mă plâng. E destul de mult coal, adică n-am ce zice. Oh my god, cât e. Să pună... Nu, gata, ce fac. Așa. Și trebuie să săpăm. Și apoi pe aici... Mamă, cât coal, frate, și... care ziceam că nu găsesc mai deloc. Când colo au ce aici, mamă. Nu mai coal. Ne îmbogățim. Bine, frate, că am găsit cărbune, că credeam că nu mi-a găsit deodată. Bă, și dau și mult XP, adică nu am ce spune. Am level 2 deja. Așa. Spargem ăsta. Mai e? Nu prea mai văd. Nu știu dacă voi vedeți pe filmare, dar eu chiar nu văd absolut nimic pentru că e foarte întuneric. Bine, probabil este că și am, pentru că am luminătatea brightness-ul la minim. Dacă mai e acolo nu contează câte bucăți avem de... 21. Și am impresia că un coal normal arde pentru câte secunde? 800? Da. 800 arde. Și de aici se sparge. Good job. Oh my god. Detest gravel-ul și nu știu dacă am luat pe ce să ajung în inventar. Bă, da. Facem mai repede așa. Facem pe asta și pe asta. Și acum e partea așa pentru că o să pice mult gravel. Pentru că am gătat de gravel și urăsc gravel-ul, frate. Chiar și coal. Nu mai de coal. O să sparg cu... Știu că merge să iei și cu pichinsul de lemn, dar se sparge greu și nu vreau să stăm foarte mult timp la o bucată de coal pentru că n-am vrea să pierdem foarte mult timp din episod. Spargem. Hai să vedem, deci să pun și aici. Ce de pe hol, frate? Să trecem, mama. Oh my god. De ce trebuie să zici tu gravel? De ce trebuie să zici, știi? Nu putea să fie altceva. Și acum nu mai avem decât pase de piatră care nu sunt foarte folosite. Luăm pe asta.
Bine, am impresia că și durata la un dosar de piatră e mai mare. La un târnăcop de piatră. Decât un târnăcop de lemn. Așa, deci am săpat ceva până acum. Oh, și e văd că apare noapte. Până acum văd că am săpat ceva și... pe aici o să vină scări de ăsta, cum zice, de piatră. Ca să nu stau 10.000 de ani să urc până sus, că e nasol, așa. E nasol, așa. Gravel! De ce? Gata, îl spargem. Spargem. Oh, what the fuck? Am dat de dirt. Oh my god. Și nu cred că o să țină lopata asta. Bine, mai am una. Dar așa e folosită vai de steaua ei. Oh my god. Nu, frate. Bă, nu știu la ce nivel sunt. Mai e pe aici. Așa. Spargem aici. Aici, aici. Aici, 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 aici. Aici și aici. Bum. Bum. Și da, o să intram mai puțin la mine în cameră dacă ați auzit ușa pe fundal. Nu știu, frate, eu am zis că filmez, da. Se pare că nu vrea să înțeleagă. Bum, bum. Bă, nu știu sincer să fiu cât am săpat, dar dacă se termină astea, vreau să vă zic și eu de cât timp filmez. Bă, filmez de 7 minute. Spargem, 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 spargem. Aoleo, cine a intrat în baie? Scuzați dacă uitați pe fundal. Să încerc să dau din ce... Să încerc să dau mai încet pentru că... Aoleo, frate. Așa. Bum, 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 bum. Bă, am rămas cam fără torțe, dar nu e o problemă. Am rămas fără târnăcop. Îl eliminăm și poța și vedem. Nu cred că încheiem episodul. De obicei o să închei la 10 minute pentru că... Nu. Dar atâta noi să facem din mină. Sper că vă place până unde am ajuns cu seria asta. Da, să spuneți în comentarii dacă vreți să facem și niște build battle, pentru că aș putea face și chestia asta. Sper că n-auziți apa pe fundal, pentru că cred că cine face baie, frate, decât pe bune. Sper că n-auziți asta pe fundal, dar nu cred că se aude pentru că țin una pe microfon. Nici nu cred că mă aud, oh my god. Adică vorbesc destul de tare. Așa. Iron. Mai avem niște torțe pe aici. Bă, am săpat, nu glumă. Sper că am dat de mai mult iron. Bă, nu mă pot plânge pentru că e destul de mult. Cât iron. Pot să dea ceva. Bun. Și bune. Fuck.
Ok, hai. Mai puțin interlocul ăsta, se duce și el. Să nu decât în filme, să nu de 10 minute. Hai mă că... N-ai avut timp. Pun aici. Bă, am minat ceva, adică n-am... Și cam așa m-am chinuit eu off camera să fac mina. Acum nu. Nu știu dacă... Dacă o să... Bine, asta e mina în general, dar... Nu. Și ajungem la nivelul 12, hai să zicem 11. O să fac așa o cameră mare în care voi depozita câteva chesturi și câteva cuptoare. Se pare că se poartă în copul. Să urcăm sus, înapoi. Vedeți vedeți cât mi-a să urc, adică pe bune. Poate dacă s-ar mai repede. E noapte afară, încă e noapte pe bune, frate, adică... Nu e bine așa. Ok, hai. Fugim! Ce să zic? Ne culcăm și închidem videoclipul. Bun. Auci. Dacă m-ați jucat acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim la următorul episod. La revedere!